Ridică-te, iubite, din pulbere pământ, te avânt în strălucire spre orașul sfânt. Te bucură mireasă de regele înalt, credința ta înfrânta pe deavol și păcat. Gătește-te, Sioane, podoaba ți-o îmbracă și intră în bucuria ce Domnul vrea să o facă. Cetatea cea de iaspe se vede în străluciri, cei sfinți vor sta întrânsa în mii de fericiri, ce niciodată omul în suflet n-a simțit, pregătita Domnul la cei ce l-au iubit. Nespusă-i priveliștea la cei ce vor avea har să intre în cetate prin porți mărgărintar. Gingatice boltite, saloanele sunt pline cu sfinți în haine albe, cu adedeme fine. Cei aleși petrești și cântă în cor măresc sublim, mărire fie ție, ceresc Ierusalim. Lumina strălucește și se revarsă în val din zările măririi al mării de cristal. 144.000 cântare nouă cântă în dulci melodii. Aceștia-s cei curați, ce legea au păstrat, ce n-au avut de-a face cu cei ce au desfrânat. Ei n-au gustat nici moartea, nici plăci ca orice om și stau acum cu Domnul pe muntele Sion. Orice ureche aude cântarea cea plăcută din strune și organe și harfe alăute. Zecimi de mii de îngeri măresc pe melușel și laudă în coruri pe Tatăl cel din cer. Apoi un glas aude strigând cu voce tare, ferice de cel care la ospăț parte are, lăudați pe Domnul, voi cei ce l-ați ascultat. Toți cei ce lupta ați luptat, ca vuietul de ape, ca tunetul de nor, răsună mii de glasuri strigând măreț în cor. Puternice Părinte, mărire fie ție, că ți-ai luat regatul și sfânta împărăție. Aceasta este ziua cea de profet prezisă, când moartea pe vecie din lume va fi stinsă, când lacrimile amare nici când nu vor mai curge, când jalnic și în durere niciunul nu mai plânge, niciunul nu mai este cuprins de gelozie sau pentru rang să lupte sau cel din tâi să fie. Ba mulți ce erau odată ca cei de jos tratați, în sfânta împărăție în veci vor fi înălțați. Toți oaspeții se înșiră la mesele de aur de mii de coți lungime. În panier de aur sunt puse fructe coapte, din paradis culese de gusturi minunate. De pâine îngerească sunt mesele încărcate, de flori nevestejite câmpiile îmbrăcate. Iar regele măririi ce dă acest sărbare, cu șorț încin servește pe oaspeți mici și mare. Iisus al meu toți cântă întreaga adunare, ce El și-a câștigat-o prin multa sa îndurare, când ca un mel pe cruce viața El și-a dat și prin al său sânge El ne-a răscumpărat. Amin.